Frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragilor! Am reușit să revin și eu în spațiul public după aproape o lună de zile de umblat hai-hui, cum am zis în ultima perioadă. Mi-am dat și eu voie să petrec mai mult timp alături de cei dragi cu ocazia sărbătorilor și m-am relaxat, așa că m-am întors. Ia uite ce vâlvă pe aici, pe la voi. Așa că, ce să zic, am revenit cu etalarea bonus, mesajele în plus care vor să mai iasă la suprafață pentru voi. Însă, înainte de asta, vreau să vă urez un an nou minunat, dragilor, să trecem cu bine peste evenimentele care vor veni către fiecare dintre noi în acest an. Hai să vedem care sunt mesajele pentru balanțe. Primul mesaj. Exprimare emoțională. Dualitate și umbră și repetiție. Dialog intern avem la capătul cărților. Dragii mei, aici la voi pare că există ceva vreme de când vă învârtiți într-un soi de nu știu dacă este vorba despre un comportament dual sau dacă este vorba despre o situație în care când e albă, când e neagră, când e bine, când e rău. Dar are legătură, aș spune, pentru unii dintre voi cu modul în care voi vorbiți despre realitatea voastră. Nu știu de ce îmi vine așa mesajul. De cât timp spui că realitatea ta este una când ești foarte pozitiv, când cazi în butoiul cu melancolie și totul este negru, obscur, urât și așa mai departe. Poate că ar trebui să stai de vorbă cu tine ca să te hotărăști odată dacă vrei să rămâi pe pozitiv sau vrei să continui pe negativ. Oscilezi prea mult în această dualitate care, practic, ceea ce provoacă, îmi vine să spun, este nu știu dacă un comportament neapărat, dar hai să-i spunem comportament, provoacă un comportament și o atitudine, îmi vine să spun nerealistă. De ce spun asta? Pentru că aici avem măști. Această persoană are măștile în mână și această a doua imagine are și ea o mască cumva la gură. Sunt anumite lucruri pe care unii dintre voi vă abțineți să le spuneți, sunt anumite lucruri pe care vă abțineți să le credeți, sunt anumite lucruri cu care, dacă nu sunteți de acord cu cineva sau cu ceva, pur și simplu le luați ca atare sau le ascundeți undeva în voi. Deci aici e un soi de merg cumva așa cu valul. Dacă cineva spune alb, zic și eu tot alb, dacă cineva spune negru, zic și eu tot negru, dacă ca și cum nu am un soi de coerență, nu am propria mea opinie, nu am propriul meu criteriu, nu am, da? Deci aici e vorba despre nu mai repeta această, sau mai repede, nu că nu mai repeta, ci ieși din cercul vicios al nehotărârii. E bine sau nu e bine? Îmi place sau nu îmi place? Fac sau nu fac? Mă ascund sau mă arăt? Spun sau tac? Adică aici hotărăște-te odată. Pentru că e mult prea multă
Da, e mult prea multă. E mult prea multă. Mm, Îmi vine un cuvânt, dar vine în spaniolă și nu știu acum să-l traduc. Nu neapărat incoerență. Despersonalizare. Nu știu dacă există în românește cuvântul. Da? Sau depersonalizare. E ca și cum tu nu ești tu. Nu știi să fii tu. Sau nu te-ai găsit pe tine. Nu știi cu adevărat cine ești. Stai de vorbă cu tine. Și fii foarte sincer cu tine. Și caută-te și creează-ți propriile tale concepte, propriile tale idei, propria ta viziune de viață. Încearcă să-ți creezi fiecare, să-ți creezi o viață în funcție de cum crezi tu, nu de ce încearcă să-ți spună ceilalți. Nu mai merge cu valul, îmi vine să zic. Nu știu de ce mesajele ies așa, dragi mei. Poate nu are nicio relevanță pentru unii dintre voi. Nu e pentru toată lumea. Știți foarte bine că etalările nu sunt personale. Nu are cum să fie personal pentru cineva. Regina de bâte, înlocuiește-ți dubiile despre care vorbeam, dualitatea asta, cu încrederea de sine. Tu trebuie să înveți să te cunoști. Tu trebuie să înveți să știi cine ești cu adevărat. Trebuie să înveți să ai încredere în tine. Trebuie să înveți să acționezi. Trebuie să înveți să te vezi. Regina de bâte este cea mai egoistă, între ghilimele, dintre toate reginele, pentru că ea știe cine e. Știe cine e, știe ce vrea, știe cât merită, știe ce viață își dorește pentru ea, nu stă să alerge după nimeni, nu așteaptă pe nimeni din urmă, face cum crede ea mai bine și dacă greșește, își asumă. Învață să te cunoști. Eremitul, unele lucruri trebuie să le faci singur. Dragă balanță, indiferent cât de mult stai tu și cauți informații și te duci la terapie și nu știu, asculți podcasturi și asculți și tarot și tot ce vrei tu, până nu începi să faci lucruri cu adevărat, să ieși din această dualitate, probabil că nu se vor schimba prea multe lucruri în viața ta. Cunoaște-te și se pune mâna și fă singur anumite eforturi pe care trebuie să le faci. Eremitul este energia introspecției interioare. Avem dialog interior. E clar pe unde vrea să bată această etalare. Avem spânzuratul. Învață să te simți confortabil, să stai nemișcat, ori de câte ori este necesar. Poate că nu este confortabilă viața ta sau nu a fost. Poate că nu este confortabil pentru tine să accepți anumite lucruri. Nu e confortabil pentru nimeni să audă acest gen de mesaje. Însă spânzuratul vine întotdeauna cu ideea de trezire. Vine și ne spune că trebuie să ne schimbăm perspectiva, trebuie să ne schimbăm ideile, trebuie să facem anumite schimbări, chiar dacă este incomod pentru noi, munca trebuie să o facem. Ne place, nu ne place, viața ține de a-și face fiecare munca lui personală. Așadar, oprește-te, mai ales atunci când ceva este incomod pentru tine, oprește-te și gândește-te profund de ce te simți atât de incomod cu acea situație. Fă introspecția în tine și vezi dacă are legătură cu tine, cu iubirea de sine, cu încrederea și cu tot ce am zis până acum. La capătul cărților avem 9 de monede. Ia o pauză, din nou pauză. Deci aici vorbim despre spânzuratul, vorbește despre pauză și el. Stai pe loc și gândește-te.
Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Când vorbim despre succese, nu vorbim neapărat despre succesele materiale. Succesul a fost foarte... Ni s-a spus că succesul înseamnă doar bani, doar statut, doar dacă nu ești doctor, inginer, președinte și alte măgării de genul ăsta, nu ești nimeni. Ba da, fiecare dintre noi suntem cineva în viața noastră. Putem să fim un nimeni cumva, adică să nu ne cunoască nimeni, însă suntem cineva în viața noastră. Indiferent că ni s-a spus că succesul este altceva, tu încearcă să te oprești, să iei acea pauză despre care ne vorbește Nouă de Monede și să evaluezi, pentru că avem și sponsoratul, da, evaluează toate momentele de succes, chiar dacă nu implică bani, da? Savurează-le, umple-te din nou de acea energie fluidă, pentru că tot ceea ce este dualitate, nehotărâre, blocaj și alte chestii de genul, tot ce am spus înainte, nu este o energie, nu sunt energii fluide. Așadar, oprește-te. Nouă de Monede este și cartea respectului de sine. Poate că ar trebui să umbli și pe la respectul de sine, să vezi dacă într-adevăr ai acea iubire și respect de sine. Dacă nu, încearcă să vezi cum faci să o recuperezi. Înseamnă încredere și mândrie. Sunt mândru de ceea ce sunt. E ca și cum făți o mantră. Sunt mândru de ceea ce sunt. Defectele pe care le am le pot munci. Fă-ți pe hârtie. Scrieți pe hârtie ce crezi tu că trebuie schimbat, ce crezi tu că trebuie muncit și începe. Da. Toată viața avem de muncit, dragii mei. Compromis avem aici. Lasă-ți fostul să plece din capul tău. Wow, aici am mai văzut acest mesaj la voi și avem flirt. La capătul cărților avem o nouă iubire. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, dacă ambii parteneri, și bineînțeles, când vorbim despre relații, eu întotdeauna mă refer la relații de parteneriate sănătoase. Dacă am o relație cu un partener, partenerii sunt pe picior de egalitate, da? Nu trebuie să confundăm, vezi, Doamne, bărbatul e bărbat și e cocoșul și femeia e găina. Nu, suntem pe picior de egalitate și nu mă refer la egalitatea feministă, nu, nici de cum, departe de mine așa ceva. Eu de-aia insist pe cuvântul partener. Voi sunteți semnul zodiacal al parteneriatelor. În parteneriate suntem pe picior egal. Reciprocitatea face parte din balanță, da? Compromisul face parte din energia balanței. În momentul în care sunt într-o relație cu un alt partener, este clar că din start eu trebuie să știu că acel partener trebuie să fie pe picior de egalitate cu mine și eu cu el, da? Dacă relația mea nu este sănătoasă pentru că unul e prea cocoș și unul e prea găină sau unul e prea egoist și altul e prea lasă de la el, nu este o relație de reciprocitate, nu este o relație sănătoasă. Dacă nu aveți o relație cu un partener sănătos la cap și el, îmi pare rău, această etalare nu e pentru voi. Pentru că eu nu vreau comentarii care să spună păi eu ce să fac? Să mă compromit numai eu? Să las numai eu de la mine? Să bla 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 bla? Nu! Fiecare dintre noi trebuie să ne facem treaba în relație. De aia se numesc parteneri. Eu fac treaba mea, tu faci treaba ta. Punct. Nu ai altceva de comentat. Nu am altceva de spus. Așadar, pentru cei care aveți o relație,
În această etalare se cere compromis. Se cere să lăsați prostiile din urmă care s-au întâmplat. Să nu vă mai ascundeți după deget. Să nu mai repetați anumite prostii pe care le-ați tot repetat în relația voastră. Să învățați să rezolvați problemele și să învățați să vă exprimați cu adevărat, să comunicați cu adevărat din punct de vedere emoțional. Da. În această relație este nevoie de sare și piper, de flirt. În această relație este nevoie de compromis de ambele părți. Această relație poate ajunge să... Această relație, dacă e sănătoasă, insist, sau dacă partenerul e sănătos, această relație are șansele să ajungă la o nouă etapă. Însă, e de făcut o muncă. Fiecare dintre voi trebuie să faceți o muncă. E nevoie să vă purificați energia. Ori energia față de celălalt, pentru că eu pot să-l privesc pe celălalt ca fiind cel mai nemernic om din lume, însă el să nu fie săracul, e și el într-un fel. Dar dacă eu nu știu să mă exprim și să-i spun, nu-i spun, bă, nenorocitule, îi spun, dragul meu, cred că avem o problemă. Eu am o problemă cu tine și îți spun care este problema mea față de tine, da? Este ceva ce se repetă, voi știți ce se întâmplă în relația voastră. Însă energia trebuie purificată, trebuie introdus această, nu știu, introdusă o altă energie în relația voastră și trebuie să vă compromiteți. Și atunci relația va ajunge la un alt stadiu. Cam asta este ceea ce pot să spun. Pentru cei singuri, unii dintre voi probabil că a apărut cineva în viața voastră în ultima perioadă sau, dacă n-a apărut, pentru alții dintre voi e posibil să apară cineva în această perioadă. Însă, atâta timp cât tu continui să fii legat de un fost partener, o fostă parteneră sau, mă rog, o fostă relație, energetic, pentru că aici vorbim că energetic ești în trecut, cumva sufletul tău, mintea ta, inima ta este tot legată de fosta relație și nu se compromite în noua relație. Stai de vorbă cu tine și vezi, pentru că dacă tu îți dorești o relație, n-are ce să mai caute în sufletul tău, în mintea ta și în inima ta fosta persoană. N-ai cum. E logic, da? Așadar, până nu vei reuși să scoți din mintea ta și sufletul tău acea persoană, probabil că nu te vei compromite cu adevărat într-o altă relație serioasă. E posibil să repeți același gen în mod constant, să se repete același gen de persoane în viața ta. Poate că sunt persoane duale, poate că sunt persoane închise, sunt persoane reci, retrase sau foarte introvertite, ori tu ești așa, ori atragi genul ăsta de persoane. Poate că nu ai încredere în tine, dar aici e vorba de o muncă personală. Eu nu pot să spun mai mult de atât. Îmi pare rău, dragii mei, văd că se tot arată același aspect. N-are cum să fie pentru toată lumea, bineînțeles, pentru cei care, într-adevăr, se regăsesc în acest gen de mesaje sau de energie. Mai departe, avem balena, gardiana înțelepciunii. Avem coroana,
succes și orgoliu. Și avem soțul, compromisul sau căsnicia sau logodnicul, da? Avem imaginea acestei persoane. La capătul cărților avem muntele care vine cu dificultăți, să spunem așa, însă în același timp vine și cu depășirea acelor dificultăți, acelor greutăți. Aș spune că aceste 3 mesaje, ceea ce vor să ne spună este că unii dintre voi poate sunteți prea mândri, pe o parte, prea mândri să recunoașteți anumite lucruri, anumită energie duală în voi, anumite umbre, toți avem umbrele noastre, însă hai să spunem că în momentul în care noi acceptăm că suntem și lumină și umbră, e ca și cum iese la suprafață înțelepciunea din noi, da? Avem aici balena care este ancestral vorbind, balenele știu, fără să fi fost într-un loc, ele știu să se întoarcă în acel loc. Să se întoarcă, să se ducă în acel loc. Doar pentru că, hai să zicem, prin ADN-ul lor au moștenit de la strămoșii lor această, nu știu dacă e calitate neapărat, da? Această înțelepciune. Fiecare dintre noi venim cu înțelepciunea, se află în noi, dragii mei. Avem eremitul aici. Se vede că se pune accent pe înțelepciune. Ești o persoană adultă, matură, înțeleaptă, însă duală. Așa cum am spus la început, cumva te duci cu valul și nu ești tu. Te-ai depersonalizat, cum am zis mai devreme. Caută-te, caută-ți toate acele umbre și lucrează-le, fă ceva cu ele, transformă-le într-un fel sau altul, ca să poți să faci ceva cu aceste energii. Umbrele noastre nu sunt rele, să zicem, într-un fel sau altul. Putem să facem lucruri mari cu umbrele noastre, da? Avem imaginea soțului sau, mă rog, a unei căsnicii. Da, îmi cer scuze. A sunat la ușă? Amazonul. Bun, spuneam că această situație implică o căsnicie sau un partener de viață sau o posibilă căsătorie pe viitor. Așadar, orgoliul nu are ce să caute în iubire, întotdeauna am spus, nici mândria și nici ego-ul și nici nimic de genul ăsta. Într-o relație de iubire, singurul lucru care face ca relația să fie sănătoasă este respectul, compromisul ambilor parteneri și susținerea reciprocă, da? De aia se numește reciprocitate. Așa că, dragii mei, eu aș spune că este vorba despre o muncă personală și se tot vede, bineînțeles, cei care ați făcut o muncă personală, această talare nu are legătură cu voi. Cam asta este. Hai să vedem și alte mesaje. Bun. Avem soarele. Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Doar noi putem să ne creăm viața pe care ne dorim. Soarele înseamnă fericire, soarele înseamnă acum văd. Da? Înseamnă lumină. Soarele înseamnă căldură, soarele înseamnă iubire. Cine poate să ne ofere toate aceste lucruri? Cine trebuie să ne ofere aceste lucruri? Noi. Soarele înseamnă creativitate. Aici avem o persoană care pictează. Pictura este o creație. Nimeni nu ne poate crea viața pe care noi ne-o dorim dacă noi nu facem nimic pentru a o crea.
Cam asta e ideea, foarte tare. Avem castelul, acest castel care cândva a fost în flăcări, probabil persoana asta adună praful și pulberea de pe jos, da? N-a rămas nimic în urma acelui dezastru. Și mesajul este următorul, este momentul vindecării, nu a războiului. Nu avem nevoie să ne răzbunăm pe viață sau să fim răzvrătiți sau să fim triști sau să fim, nu știu, continuu supărați. Nu, aici vorba despre ok. Împacă-te cu trecutul, ducă-se și vindecă-te, însă creează-ți un nou prezent și implicit un nou viitor. O altă persoană care pictează aici e vorba despre a fi tu propriul creator al vieții tale. Nu pot să spun altceva, dragă balanță. Fii prioritate, fii propria prioritate. Se traduce mot-a-mot acest mesaj. Tu trebuie să înveți să te prioritizezi. Și nu vorbim de a fi egoist. Bine, egoist, pentru mine, mie îmi place egoismul. Egoismul înseamnă iubire de sine. Egoismul nesănătos este ăla în care tu calci pe cadavre, în care eu calc pe cadavre ca să-mi fie mie bine. Ăla este egoismul. Adevărata, să zicem, traducere a cuvântului egoism așa cum ni s-a arătat că înseamnă egoism. Egoismul nu înseamnă a călca pe cadavre, pentru că o persoană egoistă nu neapărat calcă pe cadavre. O persoană egoistă se gândește la ea și când mă gândesc la mine, asta înseamnă egal iubire de sine, respect de sine. Nu înseamnă că trebuie să mă las călcată în picioare. Dacă calc în picioare pe celălalt ca eu să fiu fericită, atunci sunt o nemernică egoistă, ok? Până atunci, nu. Așa că fii prioritate tu și avem rechinul care zice înnoată departe de această situație. Este o situație care eu aș spune că are legătură cu partea asta de umbră, de dualitate, de neexprimare emoțională, de nestat de vorbă cu tine în serios, de repetat un anume tipar de comportament, de gândire, de stil de viață. Deci are legătură, această situație este periculoasă, are legătură cu aceste lucruri. Până nu vezi, până nu faci lucrurile singur, să ieși de acolo, până nu-ți înlocuiești dubiile și fricile și umbrele și nu faci acea muncă, va fi complicat. Însă, mesajele probabil că se vor repeta încă 5 ani de acum înainte pentru acele persoane care într-adevăr rezonează cu aceste mesaje. Nu am altceva de spus, îmi pare rău, dragii mei.